Avem o stație, să zic așa, 5.1, care nu are USB, nu are Bluetooth, nu are radio, nu are nimic. Și ca să o facem cum trebuie, am cumpărat de la chinez modulul ăsta cu telecomandă, de pe AliExpress, care acceptă USB, Bluetooth, SD card, are și radio, cam așa vine, alimentare pe 12V, intrare și ieșire. Asta e ieșirea, asta e intrarea. Pentru stația asta nu avem nevoie numai de ieșire, ca să-i dea semnal, și o să eu conectez aici la intrare. O să iau să măsor să văd cât scoate transformatorul și o să mai folosesc un modul step down ca să cobor la 12V în care transformatorul mai scoate mai mult de 12V, să-i fac alimentarea, o punte redresare. O să-i conectez și o antenă radio aici unde scrie FM. Și să trecem la treabă. Am desfăcut șuruburile. Asta e placa. Are un transformator și un difuzor de bas. Bun. În ce văd eu? Fire roșu gros mere la transformator de la 220 și e la transformator în vin. Astea două galbene și astea două albastre cu negru. Pe ăsta îmi scrie 9V pe galben. Pe ăsta la alte 2 ori 11V. Normal mi-ar trebui 12V. O să folosesc astea de 9V, astea galbene. O să pun o punte redresare cu condensator de filtrare. O să urce undeva de la 9V în jur de 11V. Îi ajunge. O să pun și un circuit de stabilizare. La cât urc îi dau la maxim și să țin acolo curentul. O să fac legăturile și pentru intrarea stânga-dreapta o să leg toate intrările pe stânga și toate intrările pe dreapta separat pe un singur fir, adică o fac din 5.1 2.1. 2.1 cum e și ăsta. Fac legăturile și revin. Am făcut primele legături, alimentarea cu albastru și intrările de 5.1 le-am făcut 2.1, adică am legat masa cu firul ăsta verde, cu firul galben dreapta, cu firul alb stânga. Și am unit toate intrările de stânga și de dreapta. Pus capacul înapoi, alimentarea, intrarea audio. Cam așa arată alimentarea și intrarea audio.
Da. L-am pus. Montat ieșirea. Hai să facem și o probă. Bun. Ce mai are pe aici? Un zgomot de fond. Pe care nu știu dacă îl pot scoate. Hai să vedem cum se mișcă pe radio. Se accende. Bine, în anul 2023. Doremo, ne găsiți în Gherla, strada Clujului, numărul... Să bag și un stick. Bun. Să vedem dacă mai are și pe Bluetooth. Bun. Are și o telecomandă. Bun. Problema supărătoare. Zgomotul ăsta de fond pe care nu știu cum să-l scot. Mai încercăm ceva.
Hai să mai încerc să văd dacă pot scoate zgomotul de fond și o să-l bag într-o carcasă. Ăsta e am reușit să-i scot și zgomotul de fond. Cum? Pentru alimentare separată. Deci am deconectat și o să-i bag o alimentare separată, efectiv printr-o alimentator de, nu mai știu de ce, de router sau de ce. Bun. Avem și telecomandă. I-am dat și play. O pornit direct pe telefon. Mod. De zgomotul de fond e insesizabil. Toată chestia e că chestia asta trebuie alimentată de la o alimentare separată, nu cea de pe stație sau ce aveți, pentru că se întâmplă ceva și dă un semnal jos de bruiere. Cam asta e, mulțumesc. Am băgat alimentare separată. Am luat de pe placă 220 și am pus un alimentator de 12V cu care am făcut proba. L-am aruncat acolo înăuntru. Am scos firele afară. Alimentar. O să-i pun și niște bucăți de placaj și mai am un pic. Ca să nu mai lungesc, așa arată. I-am montat, i-am făcut o cutie, zgomot de fond 0, dăm pe maxim, nu se mai aude nimic. Bun, îi dăm și un play. Mulțumesc!